Împreună cu mine în Noul Testament, Evanghelia după Luca, în capitolul 9, vom urmări citirea Cuvântului lui Dumnezeu de la versetul 23 la 27 și apoi versetele 57 la 62. Evanghelia după Luca, în capitolul 9, de la versetul 23, Cuvântul lui Dumnezeu stă scris așa. Apoi a zis tuturor: dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Fiindcă oricine va voi să-și câștige viața, o va pierde, dar oricine își va pierde viața pentru mine, o va mântui. Și ce-ar folosi unui om să câștige toată lumea, dacă s-ar prăpădi sau s-ar pierde pe sine însuși? Căci de oricine se va rușina de mine și de cuvintele mele, se va rușina și Fiul omului de el, când va veni în slava sa și a Tatălui și a Sfinților Îngeri. Adevărat vă spun că sunt unii din cei ce stau aici, care nu vor gusta moartea până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu. Trecem la versetul 57. Pe când erau pe drum, un om i-a zis: Doamne, te voi urma oriunde vei merge. Iisus i-a răspuns: vulpiile au vizuini și păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-are unde-și odihni capul. Altuia Iisus i-a zis: vino după mine. Doamne, i-a răspuns el, lasă-mă să mă duc întâi să îngrop pe tatăl meu. Dar Iisus i-a zis: lasă morții să-și îngroape morții și tu du-te de vestește împărăția lui Dumnezeu. Un altul a zis: Doamne, te voi urma, dar lasă-mă întâi să mă duc să-mi iau rămas bun de la ai mei. Iisus i-a răspuns: oricine pune mâna pe plug și se uită înapoi, nu este destoinic pentru împărăția lui Dumnezeu. Până aici cuvântul Domnului. Amin. Ne plecăm înaintea Ta, Tată Ceresc, în seara aceasta, cu inima plină de mulțumire, pentru că ne-ai făcut parte de har să fim din nou în locul acesta. Mulțumim pentru cântarea de laudă care a sensibilizat inima noastră. Mulțumim pentru frații noștri care au cântat și împreună cu ei am lăudat și noi numele Tău. Doamne, în momentele care ne stau înainte, Te rugăm prin Duhul Tău cel Sfânt să ne ajuți pe fiecare dintre noi să primim și să pricepem cuvântul Tău. Dăruiește-ne putere să ne debarasăm de orice lucru pământesc și firesc și ajută-ne să ne ațintim privirile în cuvânt, să ne ațintim privirile înspre Domnul Iisus Hristos. Și ajută-ne și în seara aceasta, Doamne, prin cuvântul Tău, să devenim mai buni, mai asemănători cu Domnul Iisus Hristos, mai aproape de a fi un creștin adevărat. Ajută-ne în tot ceea ce facem și în seara aceasta. Vorbește-ne, atinge-te de noi și ajută-ne să plecăm din locul acesta schimbați în asemănare cu Domnul Iisus. A Lui să fie slava în veci. Amin. Amin. Vă rog să vă reașezați pe locurile dumneavoastră. Și aș vrea să îmi exprim în seara aceasta bucuria pe care o am să fiu împreună cu dumneavoastră. Mulțumesc fratele Ovidiu pentru invitația pe care mi-a făcut-o și implicit vă mulțumesc și dumneavoastră, pentru că sunt convins că împreună cu dumneavoastră s-au făcut lucrurile astea și invitația a venit din partea dumneavoastră împreună cu fratele păstor. E pentru a treia oară când sunt în biserică, dar pentru prima dată în amvonul bisericii. Și ultima dată când am fost aici, stăteam pe undeva pe acolo, amvonul era pe undeva pe acolo și mă gândeam când îmi va face Domnul bucuria să fiu în amvonul bisericii. Iată că în seara aceasta Domnul s-a îndurat și mulțumesc Domnului pentru că pot să stau înaintea dumneavoastră și să vă aduc un cuvânt din partea Lui. Așa m-aș bucura în seara aceasta să primiți cuvântul, nu din partea unui om, ci din partea Domnului și Domnul să lucreze între noi. Amin. Amin. Vreau să vă aduc salutul Bisericii din Brad, Biserica Creștină Baptistă Harul din Brad. Salutul nostru pentru toți cei pe care îi vizităm, toți cei care ne vizitează, e din a doua epistolă a lui Petru, capitolul 1, versetul 2. Spune cuvântul lui Dumnezeu așa: harul și pacea
să vă fie înmulțite prin cunoașterea lui Dumnezeu și a Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Noi la Brad și pretutindeni unde ne ducem, ne dorim ca harul și pacea să ne fie înmulțite. Dar ținem cont de cea de-a doua parte a versetului care ne spune prin cunoașterea lui Dumnezeu și a Domnului Iisus Hristos. Harul și pacea nu ne pot fi înmulțite dacă nu îl cunoaștem pe Dumnezeu și pe Domnul nostru Iisus Hristos. Și atunci, scopul nostru suprem în viață e să-L cunoaștem pe Dumnezeu și să-L facem de cunoscut și altora. Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin. Am venit, așa cum am spus, cu bucurie în seara aceasta la dumneavoastră și dau slavă Domnului pentru harul acesta. Aș vrea, înainte de a ne apropia de cuvântul Domnului, doar câteva lucruri despre mine, familia și lucrarea pe care o facem. Prin mila Domnului ne tragem de loc din Caraș-Severin, lângă stațiunea recunoscută Băile Herculane, câteva sate pe acolo. Eu sunt din Globul Craiovei, soția din satul următor, Petnic, și mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne-a adus împreună, ne-a pus în familia noastră și ne-a binecuvântat în de-lungul anilor cu o fată care are 19 ani și un băiat care are 12 ani. Domnul să-i binecuvinteze. Fata de ceva vreme a început liceul la Timișoara, stă acolo în gazdă la sora mea și ne rugăm ca Domnul să lucreze la inima ei și să aducă mântuire în inima ei. Băiatul e cu noi. Am slujit până în ianuarie 2022, 8 ani și jumătate, într-o parte îndepărtată de țară, în județul Sălaj, Biserica Creștină Baptistă din Cehei. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru că în cei 8 ani și jumătate Domnul m-a crescut împreună cu Biserica din Cehei, m-a șlefuit și mulțumesc Domnului pentru că s-a folosit de mine în anii aceștia pentru a-și zidi biserica sa din localitatea Cehei, județul Sălaj, lângă orașul Șileul Silvaniei. Însă, în decursul anilor de slujire, am simțit că e nevoie să mă întorc spre casă, să vin mai aproape de casă. Familia, părinții care deja sunt mai bătrâni, au început să pistoneze și să spună, măi, ar fi bine să veniți mai spre casă. Eu am încercat să le spun că lucrarea asta lui Dumnezeu nu e așa cum ne gândim noi, dar ne vom ruga Domnului. Și astfel Domnul a deschis ușă la Brad și în prima vizită, când am venit în Brad, la intrarea în Brad am spus soției, sunt convins că Domnul ne cheamă aici. N-am văzut biserica, nu m-am întâlnit cu nimeni, dar i-am spus soției, sunt convins că Domnul mă vrea în Brad. Și iată, în luna aceasta, cu ajutorul lui Dumnezeu, se împlinește un an de zile, un an greu, un an în care am început să-i cunosc pe frați, frații au început să mă cunoască pe mine și eu, din punctul meu de vedere, cred că s-au creat relații care vor dura și mă rog lui Dumnezeu ca Domnul să mă folosească și pe mine și pe soție și familia noastră în lucrarea de la Brad. Amin. În seara aceasta, fiindcă e o seară specială, am venit cu drag și îmi doresc din toată inima ca Domnul să folosească vocea mea, persoana mea, în a transmite un mesaj din Scriptură folositor pentru dumneavoastră. Nu vă cunosc, nu știu care sunt gândurile cu care ați venit la casa Domnului, nu știu care sunt stările sufletești prin care treceți, dar știu că Domnul cel care a îngăduit să fiu în seara aceasta aici, are un cuvânt pentru fiecare dintre dumneavoastră. A Lui să fie slavă în veci. Amin. Amin. Îndrăznesc să spun în seara aceasta că e cea mai importantă seară din viața dumneavoastră și din viața mea. Nu știm dacă mai apucăm ziua de mâine sau câți vom mai apuca ziua de mâine. Nu știu câte zile importante ați avut până aici. Dar cred din toată inima că seara aceasta este cea mai importantă seară din viața noastră. Nu ne vom mai întâlni cu ea decât în veșnicie. Și din seara aceasta putem pleca înspre casele noastre, fie împăcați cu Dumnezeu, convinși că Domnul este Mântuitorul nostru, fie amânând împăcarea cu Dumnezeu. Domnul să lucreze în seara aceasta la inimile noastre și să ne ajute să plecăm din locul acesta, împăcați cu Dumnezeu, dornici de a-L sluji câte zile mai îngăduie să mai trăim pe pământul acesta. Amin. Amin. Am citit în seara aceasta, în atenția noastră, două pasaje din Evanghelia după Luca, din capitolul 9, și ambele pasaje, dacă aveți Sfânta Scriptură la dumneavoastră, ediția Cornilescu, au ca și titlu Cum să urmăm pe Iisus. Am fost interesat să văd dacă Matei, Marcu
Ioan mai au astfel de titluri la pasajele lor. Și n-am găsit. Însă și Matei și Marcu vorbesc un pic despre ceea ce spune și Luca, dar fără să-i dea titlul ăsta. Cum să urmăm pe Iisus. Și în seara aceasta despre acest lucru mi-am propus să vorbesc înaintea dumneavoastră. Cum să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos? Însă, înainte de a da răspuns la întrebarea asta, personal m-am întrebat, atunci când am pregătit mesajul acesta, oare am motive puternice, suficiente, ca să-L urmez pe Domnul Iisus? Înainte de a răspunde la cum, modul cum să-L urmăm pe Domnul Iisus, m-am întrebat, de ce? De ce să-L urmez pe Domnul Iisus? Și dacă am fi evrei, am gândit în felul acesta. Știți că evreii la orice business se întreabă, la orice afacere se întreabă, dar ce am de câștigat? Și cam așa stau lucrurile și cu urmarea Domnului Iisus Hristos. De ce să-L urmez? Ce am de câștigat? Ce am de pierdut dacă îl urmez? Sau putem duce gândurile mult mai departe. Și atunci, pentru întrebarea asta primă, de ce să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos? Care ar fi motivația sau motivațiile să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos într-o lume în care foarte mulți n-au niciun interes, nici nu interesează cine e Domnul Iisus Hristos, El cu treaba Lui, noi cu a noastră. Eu, dumneatale, care mă asculți în seara aceasta, care ar fi motivul sau motivele pentru care să-L urmați pe Domnul Iisus Hristos? Eu vreau în seara aceasta, prin Duhul Sfânt, cu ajutorul Lui, să vin înaintea dumneavoastră și să vă dau 4 motive pentru care eu personal îl urmez pe Domnul Iisus Hristos. Sunt motivațiile personale și dacă vă regăsiți în ele, sau dacă le găsiți de bine, Domnul să vă ajute să-L urmați pe Domnul Iisus Hristos până la sfârșitul zilelor dumneavoastră. Amin. Primul motiv pentru care eu mi-am propus și îmi doresc să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos e desprins din Epistola lui Pavel către Romani, capitolul 5, cu versetul 8. Spune cuvântul lui Dumnezeu așa. Dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi, și aici m-am pus pe mine și vă puteți spune pe dumneavoastră, Dumnezeu își arată dragostea față de mine prin faptul că pe când eram eu încă păcătos, Hristos a murit pentru mine. Binecuvântat să fie numele. Și atunci am zis, wow, un motiv extraordinar de puternic care nu poate fi combătut. Când cineva a murit pentru tine, pentru mine, e greu să spui, n-am nevoie, nu vreau să te urmez. Sunt convins de asta. Când cineva îmi face bine și îți face bine, atâta bine cât ne-a făcut Dumnezeu, cred că trebuie să fie tare împietrită inima acelui om să refuze o astfel de invitație. Domnul Iisus vine aici înaintea ucenicilor, înaintea celor care îl urmau și le spune așa, dacă voiește cineva să vină după mine. Vedeți? Nu e o obligație. Nu vine Domnul Iisus și le spune, trebuie să mă urmați ca un dictator. Nu. Domnul Iisus Hristos lasă la dispoziția fiecăruia alegerea aceasta și spune, dacă voiește cineva să vină după mine. Și întrebarea logică e, de ce ar dori cineva să vină după Iisus? Motivul 1 pe care vi l-am spus în seara aceasta e pentru că Domnul Iisus, binecuvântat să-i fie numele, a murit pentru noi. Ca noi să avem viață. Glorie Lui pentru lucrul acesta. Ca noi să nu mai ajungem în iad împreună cu diavolul și îngerii Lui. A murit pentru noi, ca să ierte păcatele noastre, ca mântuirea noastră să poată să fie valabilă, să putem să fim mântuiți. A murit pentru noi. Și pentru cineva care își dă viața pentru dumneatale, greu e să refuzi invitația din după mine. Însă, uitându-mă în jur la oamenii pe care îi întâlnesc, uitându-mă în jur la lumea în care noi trăim, atâția oameni stau departe de Dumnezeu. Poate că n-au auzit de dragostea lui Dumnezeu, dar nu cred asta. Pentru că și pe internet și la televizor au posibilitatea oamenii să audă predici, cântări creștine. Nu cred că ăsta ar fi motivul pentru care unii stau departe de Dumnezeu. Au auzit cu toți, au văzut, văd oamenii dragostea lui Dumnezeu manifestată în viața lor. Și cu toate acestea, să împietresc în fiecare zi tot mai tare. Doamne, îndură-te de lumea aceasta. Îndură-te de cei dragi ai noștri. Amin. Al doilea motiv pentru care eu îmi doresc și vreau din toată inima mea să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos
e desprins din Faptele Apostolilor, capitolul 4, cu versetul 12. Faptele Apostolilor, capitolul 4, cu versetul 12, ne spune așa: în nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Și atunci am zis, pe baza acestui verset, pentru că în nimeni altul nu este mântuire, eu vreau să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos. Eu vreau să-L am ca Domn și Mântuitor al vieții mele. Eu vreau să-L am ca apărător al meu. Vreau să-L am ca îndrumător al meu. Pentru că este singurul care îmi poate oferi mântuirea. Binecuvântat să-i fie numele. Lumea în care noi trăim promite multe. Oamenii din jurul nostru promit multe. Dar nimeni nu poate să-mi ofere și să-mi promite mântuirea decât Domnul Iisus Hristos. Sigur, vor veni vremuri în care, spune cuvântul lui Dumnezeu, vor veni mulți Hristoși mincinoși care vor spune: vin la mine și eu să-ți ofer mântuirea. Cuvântul lui Dumnezeu rămâne însă în picioare. În nimeni altul nu este mântuire decât în Domnul Iisus Hristos. Binecuvântat să-i fie. Amin. Apoi, cel de-al treilea motiv pentru care vreau să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos și te provoc și pe dumneatale să gândești la lucrurile acestea, e desprins din 1 Ioan, capitolul 3, cu versetul 1. Întâia epistolă a lui Ioan, capitolul 3, versetul 1. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl să ne numim copii ai lui Dumnezeu. Și suntem. Lumea nu ne cunoaște, pentru că nu L-a cunoscut nici pe El. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl să ne numim copii ai lui Dumnezeu, binecuvântat să fie numele Lui. El cel Sfânt vrea să mă numească pe mine și pe dumneatale, niște păcătoși care ne știm viața, copii ai lui Dumnezeu. Ar putea veni aici întrebarea din partea unora: dar noi nu suntem copii ai lui Dumnezeu? Și mulți alunecă spre panta asta periculoasă: toți suntem copii ai lui Dumnezeu. Da, prin creație toți suntem copiii lui Dumnezeu. Păcatul însă ne-a despărțit de Dumnezeu și ne-a făcut vrăjmași ai lui Dumnezeu. Și nu mai suntem copii ai lui Dumnezeu, ci suntem copii ai mâniei, copii ai întunericului, despărțiți de Dumnezeu prin păcat. Prin credința în jertfa Domnului Hristos de la Golgota, putem deveni din nou ceea ce am fost prin creație, copii ai lui Dumnezeu. Și nu cred că există un har mai mare pentru un muritor de rând decât să se știe copilul prea iubit al lui Dumnezeu. Să aibă o relație cu Tatăl, una deosebită. Și nu e durere mai mare în lumea aceasta pentru un om decât să se știe vrăjmaș cu Dumnezeu. Să-L știe pe Dumnezeu împotriva lui zilnic din cauza păcatului. De aceea în seara aceasta eu dau slavă lui Dumnezeu pentru că am îngăduit să fim împreună în locul acesta. Și să pot să-ți spun în seara aceasta, în cel mai sincer mod și cu toată dragostea, că ai harul și posibilitatea în seara aceasta să pleci din locul acesta cu titlul acesta, cu numele acesta de copil al lui Dumnezeu. Trebuie doar să spui Domnului Iisus în seara aceasta: Doamne, vreau și eu să te urmez. Vreau și eu să te primesc în viața mea ca Domn și Mântuitor. Nu mai vreau să aparțin lumii acesteia. Nu mai vreau să am ca Domn pe Satana. Ci vreau să fii Tu, stăpân, Domn, Mântuitor. Să fii prietenul meu, să fii apărătorul meu. Și atâtea nume pe care le are Domnul, le putem înșira în seara aceasta. Poți pleca în seara aceasta din locul acesta, având siguranța aceasta, bucuria aceasta, să te numească Dumnezeu copilul Lui. Mare har! Doamne, ajută-ne pe toți să ne numim copiii Tăi, să fim copiii Tăi, să fim primiți de Tine în familia Ta și să trăim pentru Tine și slava numelui Tău toată viața și apoi o veșnicie întreagă. Amin. Și al patrulea motiv pentru care îmi doresc să îl urmez pe Domnul Iisus Hristos toată viața mea e desprins din Ioan capitolul 14 cu versetul 2 și sunt convins că e un verset pe care îl cunoașteți bine cei ce studiați Scriptura. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, de-aș fi spus. Eu însă mă duc să vă pregătesc loc.
Și acolo unde, și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu, să fiți și voi împreună cu mine. Pentru locul pe care Domnul Iisus Hristos a dus să mi-l pregătească, vreau pe pământul acesta, îmi doresc pe pământul acesta, mă lupt pe pământul acesta, să-L urmez pe El, pas cu pas, în fiecare zi. E adevărat că a-L urma pe Domnul Iisus Hristos implică multe lucruri. Adeseori implică batjocură. Îmi aduc aminte că în momentul în care m-am întors la Domnul la 21 de ani, după vreo 6 ani de pribegie prin lume, prietenii mei, colegii mei de servici, când au auzit că m-am pocăit, că m-am întors la Domnul, aproape în fiecare zi mă bombardau și îmi spuneau: tu nu ești sănătos la cap. Cu moșii ăia, cu babele alea, cu ăia care sunt reduși mental, te-ai dus tu acolo să stai cu ei. Asta era părerea colegilor mei despre cei credincioși, despre copiii lui Dumnezeu. Dar din momentul în care l-am primit pe Domnul în inimă, am știut că vor urma aceste lucruri. Pentru că însuși Domnul Iisus Hristos vine la un moment dat și spune: cine mă urmează pe mine va avea parte în lume de necazuri. Îndrăzniți însă, spune Domnul Iisus Hristos. Eu am biruit lumea. Binecuvântat să fie numele. Și astfel zi de zi cu colegii mei încercam să trăiesc ceea ce citeam în Scriptură, încercam să trăiesc așa cum a trăit Domnul Iisus Hristos. Și ei vedeau schimbarea. Își dădeau seama că ceva s-a întâmplat cu mine, că nu e ceva de moment. Și dau slavă Domnului că de atunci și până astăzi, zi de zi, Domnul transformă viața mea în asemănare cu Domnul Iisus Hristos. Binecuvântat să fie numele. Sigur, cu foarte multe slăbiciuni ca oricare om, dar îmi doresc să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos, cel puțin din cele 4 motive pe care le-am spus. Lista ar putea fi mult mai lungă, dar am ales în seara aceasta doar aceste 4 motive. Vreau să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos pentru că El și-a arătat dragostea față de mine pe când eram încă păcătos și a murit în locul meu. Binecuvântat să fie numele. Vreau să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos pentru că El este singurul care îmi poate oferi mântuirea. Binecuvântat să fie El. Vreau să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos pentru că mi-a dat numele Lui. A fi creștin înseamnă a purta numele Lui Hristos. Și vă rog Domnului ca Domnul să ne ajute să-i purtăm numele cu cinste în mijlocul oamenilor. Amin. Și apoi vreau să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos pentru că s-a dus să-mi pregătească un loc. În lumea aceasta, oricât de luxos ar fi palatul în care locuim, nu se poate compara cu ceea ce Domnul Iisus Hristos pregătește. Și atunci, de dragul Lui și a locului pe care mi-l pregătește, haideți să urmăm pe Domnul Iisus cu toată inima. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Amin. Și acum mă apropii de pasajul pe care l-am citit, de pasajele pe care le-am citit în seara aceasta, cele 2 din Evanghelia după Luca, și voi încerca să dau 3 răspunsuri la întrebarea aceasta. Cum să urmăm pe Domnul Iisus? Însuși Domnul Iisus Hristos vine și spune aici: dacă voiește cineva să vină după mine, urmează lucrurile care trebuie să le facă omul care dorește, neforțat de nimeni, să-L urmeze pe Domnul Iisus. Și atunci, primul lucru, va trebui să îl urmăm pe Domnul Iisus Hristos cu renunțare. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine. Asta înseamnă renunțare. În momentul în care m-am întors la Domnul, am știut din start și mi s-a spus: nu mai ai voie să faci aia, ailaltă. Și am știut, Duhul Sfânt mi-a descoperit și prin Scriptură, și prin predici, și prin alte lucruri, că în urmarea Domnului Iisus Hristos, pe urmele Domnului Iisus Hristos, fără renunțare, n-am ce să caut. Sau mă auto-înșel, că eu îl urmez pe Domnul Iisus Hristos, dar de fapt nu m-am lepădat de mine, n-am renunțat la orgoliul meu, n-am renunțat la lucrurile care mi se cer. În viața pământească, până la momentul acesta, am constatat multe lucruri și printre lucrurile pe care le-am constatat a fost unul pe care vi-l împărtășesc în seara aceasta. Când vine vorba de a renunța, foarte puțini oameni sunt gata să renunțe.
Nu vorbim aici din punct de vedere spiritual. Omenește vorbind. Care dintre noi ar fi gata să renunțe la casă, familie, și vi-l aduc în atenția dumneavoastră pe Avram? Casă, familie, neam, țară, și să pleci undeva unde nici măcar nu știi. Că Dumnezeu nu i-a spus lui Avram, nu i-a arătat lui Avram ca astăzi pe un ecran țara în care îl cheamă. Îi spune lui Avram doar atât: vino după mine. Vino și te voi duce într-o țară unde curge lapte și miere. Oamenii, când vine vorba de a renunța, se separă. Cei mai mulți nu sunt gata să renunțe. Când e vorba de a renunța la ce ți drag, la ce ții, cu greu renunțăm. Una dintre definițiile pocăinței, pe care am învățat-o încă din frage de copilărie, după aceea mi s-a amintit la momentele de cateheză, era următoarea. Pocăința înseamnă să recunoști, să regreți și să renunți. Să recunoști că ești păcătos și ai nevoie de mântuire. Să regreți păcatele făcute, să te pocăiești din ele, să plângi păcatele și să le mărturisești Domnului Iisus Hristos. Și să renunți la păcate. Și constatarea dureroasă de-a lungul anilor e că mulți oameni merg cei doi pași. Recunosc că sunt păcătoși. Recunosc. Păcătos ca mine nu-i. Ima pe lumea asta. Regrete păcatele. Și am întâlnit oameni care a doua zi după beție atâta plâng de ciudă că s-au îmbătat, dar în următorul weekend se îmbată iară. Și ăsta e numai un exemplu. Regretă păcatele oamenii. Și într-un context ortodox în care trăim, și de Paști și de Crăciun, oamenii se mărturisesc, își plâng păcatul. Dar de a doua zi o iau de la capăt și încep din nou să trăiască în aceleași păcate. Pocăința înseamnă să și renunți la păcate. Și aici foarte mulți fac pasul înapoi și zic: da, nu prea pot să renunț. Eu n-am putere. Nu știu dacă la Simeria ați auzit astfel de lucruri, dar și în Banat, în Caraș-Severin, de unde vin, și în Sălaj, unde am slujit, am auzit o grămadă de oameni care au spus: eu aș veni, eu m-aș pocăi. Mie îmi place la voi, aveți cântări faine, vorbesc cu oamenii faini din Biblie și sunteți apropiați de Scriptură. Da, mi-e teamă că eu nu pot ține. Eu nu mă pot ține de pocăință. Și în mare parte oamenii cam au dreptate, că dacă ar fi să o luăm așa omenește vorbind, niciunul dintre noi nu ne putem ține de pocăință. Avem firea pământească în noi care se luptă. Dar de partea noastră, în momentul în care am ales calea pocăinței, de partea noastră îl avem pe cel atotputernic, binecuvântat să-i fie numele. Îl avem pe Duhul Sfânt care ne-a fost dat în noi, care ne ține, care ne aduce din nou pe calea mântuirii dacă cumva încercăm să jonglăm. Duhul Sfânt care ne atenționează, vezi că nu-i bine unde te duci. Și asta ne dă nădejde, asta ne dă putere să mergem mai departe, că nu eu țin calea pocăinței, ci Duhul lui Dumnezeu mă ține pe cale. Duhul lui Dumnezeu e cel care mă mustră când trebuie, mă atrage cu funii de dragoste. Duhul lui Dumnezeu care ne-a fost dat și este în noi. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Cum să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos? În primul rând, cu renunțare. Lepădarea de sine este un cuvânt care nu place. Uneori nu place nici pocăinților. Cum adică să rămân eu în pierdere? Nu se poate. Să renunț eu la orgoliul meu, să renunț eu la dreptul meu, să mă calce în picioare cineva, să mă leapă de mine însumi și alții să... Uitați-vă la Domnul Iisus Hristos. Citiți-i viața descrisă de evangheliști și nu o să-L vedeți pe Domnul Iisus Hristos niciodată că își caută dreptul, niciodată că vrea să iasă în evidență. Ba mai mult, avem în contră. Când oamenii au vrut să-L ia și să-L pună împărat, a dispărut din mijlocul lor. Pentru că El n-a venit să fie împărat pământesc, ci împărăția Lui e altfel. Împărăția Lui e diferită de tot ce au gândit cei din vremea Lui. Și dacă e să luăm un exemplu de lepădare de sine, atunci sigur ar trebui să uităm la Domnul Iisus. Uitați-vă ce spune Filipeni, capitolul 2, versetele 5 la 8.
Pentru că Domnul Iisus Hristos nu ne cere degeaba să ne lepădăm de noi înșine, ci mai întâi de toate El însuși s-a dat pe sine însuși model și exemplu. Niciodată Domnul Iisus Hristos nu ne cere ceva ce El n-a făcut. Nu ne cere să-L urmăm și ne lasă de capul nostru să trecem prin încercări, prin felurite momente în viață, fără să fi trecut El mai întâi. Și întotdeauna a trecut pe acolo, știe ce se întâmplă și e gata să vină și să ne însoțească. Binecuvântat să fie numele. Uitați ce spune Filipeni, vreau să citesc versetele acestea pentru a ne reaminti de ele. Filipeni, capitolul 2, versetele 5 la 8. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. El, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut un lucru de apucat, ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Amin. Dacă este să luăm un exemplu de renunțare de sine, Domnul Iisus Hristos este modelul cel mai bun. Da, ucenicii Domnului Iisus Hristos sunt și ei bune exemple. Dacă ne uităm la Apostolul Pavel, la Apostolul Petru, au fost gata să renunțe la ei înșiși, la planurile lor și au îmbrățișat lucrarea lui Dumnezeu, împărăția lui Dumnezeu. Eu mă rog Domnului în seara aceasta ca El să lucreze la viața noastră, să lumineze mintea noastră și să ne arate care sunt lucrurile la care trebuie să renunțăm de dragul Domnului Iisus Hristos. Nu suntem toți la fel. Nu ne cere Domnul Iisus Hristos la toți același lucru. Dar fiecare dintre noi, ca să fim pe placul Domnului, ca să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos în așa fel încât la sfârșitul vieții noastre să primim cununa din mâna Lui, să ajungem în raiul Lui glorios. Ne cere în lumea aceasta să renunțăm la anumite lucruri. Puneți întrebarea aceasta în seara aceasta, în locul acesta și mergând spre casă. La ce trebuie să renunți, Doamne, de dragul Tău? Și dă-mi puterea să o fac. Pentru că Tău ai renunțat la gloria cerească ca eu să am viața veșnică. Glorie Domnului pentru lucrul acesta. În al doilea rând, cum să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos? Spuneam, primul dintre ele este cu renunțare, cu lepădare de sine. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine însuși, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Cel de-al doilea lucru, ar trebui, și mă rog lui Dumnezeu ca Domnul să ne ajute să-L urmăm pe El fără rușine. Fără rușine. A purta crucea în fiecare zi aduce cu sine consecința asta. Rușinea. Mulți vor batjocori. Mulți îți vor spune, cum mi-au spus și mie, te-ai dus să te pocăiești. Pentru mulți, a te pocăi înseamnă să iei o rușine, să nu mai scoți capul în lume. Domnul Iisus Hristos ne cheamă aici să-L urmăm fără rușine. Fără să ne rușinăm. Pentru că cine se va rușina de mine, versetul 26, căci de oricine se va rușina de mine și de cuvintele mele, se va rușina și Fiul omului de El, când va veni în slava sa și a Tatălui și a Sfinților Îngeri. Amin. Fără rușine. Și mi-e dor, vă mărturisesc că mi-e dor de zilele alea de la începutul pocăinței. Că parcă lucrurile s-au schimbat. Parcă astăzi nu mai am aceeași înflăcărare ca atunci. Parcă astăzi nu mai sunt atât de impulsionat să spun și altora despre Domnul Iisus. Mi-aduc aminte atunci, fără nicio rușine. Cu oricine discutam, le spuneam despre Domnul Iisus Hristos și toate discuțiile le duceam acolo. Mă uit în trecerea anilor, nu neapărat că s-a instalat rușinea, că nu-i vorba de asta, dar parcă mai greu. Oamenii mai greu acceptă să intri direct așa cu Evanghelia în ei. Trebuie să iei pe obolite, trebuie să vorbești cu ei despre politică, despre sport, despre una alta și apoi să-i aduci la Hristos. Mi-aduc aminte că în primele zile după pocăință,
când m-am întors la Domnul. Nu le luam pe ocolite, hai să vedem ce mai e politica. Direct le spuneam, măi, eu m-am pocăit. Știți că m-am pocăit? Știți ce înseamnă să fii pocăit? Și intram direct, așa. Astăzi lumea s-a schimbat sau noi ne-am schimbat, nici nu știu cine s-a schimbat. Dar parcă uneori, măi, n-are rost. Oricum nu. Mai ales când dai de un zid, nu știu dacă mi s-a întâmplat, să stai de vorbă cu cineva, tot ce trece prin cap și când aduci vorba de Evanghelie să zică, lasă-mă cu astea. Când ai astfel de experiențe, în timp, ți se creează așa un automatism. Băi, nu-i mai spun, lasă, oricum știu răspunsul. Domnul Iisus Hristos n-a procedat așa. Domnul Iisus Hristos i-a chemat pe toți la sine, ori de câte ori a avut ocazia, le-a vestit Evanghelia. Ucenicii Domnului Iisus Hristos nu s-au rușinat. Eu mă rog ca în aceste vremuri în care mulți se rușinează de Domnul Iisus Hristos. Am auzit de tot felul de oameni, s-au botezat, dar nu știe nimeni că s-au botezat. Nu vrea să știe nimeni că s-a botezat. Bă, dar nu e posibil așa ceva. Cum adică să-ți fie rușine că te-ai împăcat cu Dumnezeu? Trăim vremuri ciudate. Și eu mă rog lui Dumnezeu ca acest curent al rușinii să nu ne prindă pe niciunul dintre noi. Să nu ne fie rușine de Evanghelia Domnului Iisus, de persoana Domnului Iisus, de numele pe care îl purtăm, de lucrarea lui Dumnezeu. Să nu ne fie rușine cu Domnul Iisus Hristos, ci să purtăm crucea cu bucurie și cu drag. E adevărat că crucea la unii e mai grea, la alții mai ușoară, dar fiecare dintre noi suntem chemați să purtăm crucea noastră în fiecare zi, cu bucurie. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Ori de câte ori cel rău va încerca să ne intimideze și să pună un fel de rușine din asta pocăiască, Domnul să se îndure de noi, să ne deschidă gura, să ne dezlege limba și să vorbim oamenilor despre Domnul. Doamne, ajută-ne în aceasta. Amin. Și ultimul lucru în seara aceasta și mă apropii de încheiere. Cum să-L urmăm pe Domnul Iisus? Am spus cu renunțare, cu lepădare de sine, fără rușine și fără regrete. Fără să regretăm nimic. Pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu aici, altuia, versetul 59, altuia i-a zis, vină după mine. Doamne, i-a zis el, lasă-mă mai întâi să mă duc să îngrop pe tatăl meu. Și altuia iarăși Domnul Iisus i-a spus, vină după mine. El însă spune, Doamne, te voi urma, versetul 61, dar lasă-mă mai întâi să mă duc să-mi iau rămas bun de la ai mei. Un regret. Oamenii aceștia au zis, te voi urma, Doamne, dar mai întâi mă duc să îngrop pe tata, mă duc să-mi iau un rămas bun de la ai mei, să nu cumva să plec cu regretul ăsta că nu l-am îngropat pe tata, că nu mi-am luat rămas bun de la ai mei și să regret după aia toată viața. Fără regrete. Adeseori am întâlnit oameni care se uită înapoi la trecutul lor, pocăiți fiind, și regretă lucrurile pe care le-au lăsat în urmă. Și așa, cu un regret din ăsta, mi-e milă de oamenii ăștia. Măi, dar știi cine am fost eu în trecut? Știi ce am lăsat eu pentru Domnul Iisus? Ca și cum ar avea vreun drept, ca și cum ar avea ceva de... Trecutul, când ne uităm la el, ar trebui să îl regretăm numai în ideea pocăinței. Dar nu că am lăsat nu știu ce în urmă. Astea n-ar trebui să conteze. Păcatul trebuie regretat. Ar trebui să regretăm în fiecare zi păcatul și să îl mărturisim Domnului. N-ar trebui să regretăm niciodată bogăția lumii în comparație cu sufletul. Pentru că Domnul Iisus vine așa și spune aici, ce-ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă s-ar prăpădi sau s-ar pierde pe sine însuși? Și atâția oameni se uită înapoi cu regret că au lăsat lumea, bogățiile, lumea și ce bine le-a fost oră în lume. Doamne, ai milă și îndurare. Lumea nu ne poate oferi nimic decât amărăciune, chin, durere, viața amară. Vă chem în seara aceasta să veniți împreună cu mine și să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos. Motivați de dragostea Lui, motivați de jertfa Lui de la Golgota. Și haideți împreună cu toții să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos renunțând la gândurile noastre, renunțând la
plăcerile noastre, renunțând la firea pământească, la propriile planuri, fără să ne fie rușine că l-am primit pe Domnul Iisus în inimă. Și haideți să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos fără a regreta ceva, fără a regreta faptul că am părăsit lumea, ci cu bucurie, că ne-a smuls Domnul din lumea aceasta. Binecuvântat să fie numele. Amin. Vă doresc din toată inima Domnului binecuvântare și fie ca seara aceasta să fie o seară de aducere aminte în veșnicie. Cei ce ați fost aici în seara aceasta, cu drag și cu bucurie, să ne revedem în gloria cerească bucuroși când ați primit pe Domnul în inimă și că vreți să-L urmați. A Lui să fie slava vecea. Amin. Amin.